Rugăciune de mulțumire pentru ajutorul primit de la Sfântul Efrem. Sfinte mare mucenice Efrem, slabă este credința mea, săracă îmi este inima risipită, îmi este mintea și nevrednic sunt de ajutorul tău, dar mare este dragostea ta față de tot omul care te cheamă în ajutor. Așa, învrednicindu-mă și eu de binefacerile tale, cu gând smerit și cu evlavie cad înaintea ta, mă închin și cu buze necurate îți sărut cu recunoștință icoana și îți mulțumesc că nu ai trecut cu vederea cererile mele, ci după obicei te-ai arătat grabnic ajutător. M-ai ajutat, Sfinte Efrem, când grelile încercări și teamă m-au cuprins, iar acum, Sfinte, primește mulțumirea, recunoștința și dragostea mea ca ale unui rob nevrednic. Așa cum ai împlinit cererile mele, întărește-mă să împlinesc și eu poruncile lui Dumnezeu, perecum nu ai șovăit a mă izbăvi de necazuri și a tămădui trupul meu, nu șovăi a curăți și sufletul meu de toată întinăciunea. Luminează-mă, Sfinte Efrem, cu rugăciunile tale, să nu-mi pun nădejdea în oameni, în mintea mea sau în sănătatea trupului meu, ca să nu fiu rușinat. Iar pentru că ai întinat și robit de patimi, iar pentru că întinat și robit de patim sunt eu și nu am îndrăznire către Dumnezeu, te rog, Sfinte al meu, că așa cum m-ai ajutat până acum să-mi fii mie sprijinitor cu rugăciunile tale către Hristos Dumnezeu, ori de câte ori furtuna încercărilor se va abate asupra sufletului meu. Te rog, ocrotește cu rugăciunile tale și pe robii lui Dumnezeu, pe toți cei care mi-au cerut să mă rog pentru dânsi și pentru toți cei bolnavi, necăjiți sau ispitiți, pentru cei care au nevoie de ajutorul tău și pe tot poporul binecredincios. Amin.